Nu trebuie neapărat să ne plimbăm prin pădure ca să auzim cântecul frumos și variat, un crescendo terminat cu sunete ca de flaut al celei supranumite privighetoare a Nordului. Deși acolo se simte cel mai acasă, Silvia cu cap negru poate fi auzită și în parcurile și grădinile din orașe, cu arbori și vegetație arbustivă abundentă. Dacă e să fim preciși, am prezenta ca Silviul cu cap negru și Silvia cu cap maro. Asta deoarece doar scufia masculului e neagră, pe când cea a partenerei e maro roșcată. Restul penajului e gri, cu tente mai maronii la femelă. Migratoarea cântăreață se întoarce din zona mediteraneană prin martie și apucă să crească două rânduri de pui până în septembrie, când ne părăsește din nou. Familiști, ambii parteneri construiesc cuibul, clocesc ouăle și își cresc puii. Cupa din crenguțe, ierburi și mușchi e ascunsă în partea de jos a tufișurilor și poate găzdui între 4 și 6 pui. Primăvara și vara este la vânătoare de insecte, iar pe final de sezon, Silvia cu cap negru vizitează și raionul cu fructe din soc, cătină, iederă sau corn. Minutul de natură este un proiect al Societății Ornitologice Române în parteneriat cu Radio România Cultural.